picioare. Sufletul din mine nu-l lăsa să moară, ci revarsă sfântă, peste el, de sus, mila lui cea mare, mila lui Iisus. Îngerii preștiu să se adune, să-mi arate calea către cele bune, să-mi îndrepte pașii pe cărarea mile, la începutul nopții, la începutul zilei, să dumnească toate duhurile rele, ce pândesc în drumul viețuirii mele, bietului meu suflet, să-i dea viață nouă, să răstrângă cerul ca un pom pe rog, frânt de umilință, cu adânci suspine, sufletul la tine vine să se închide. Mila ta din cerul peste el coboară, Maică prea curată, pururea fecioară. Rugăciunea mea întreagă, tămâiere în ceas de seară și jertfirea bucuriei și a durerilor mereu să se înalțe către tine ca un fum de smirnă rară pentru neamul meu stătuind, numai pentru neamul meu. Când lăcașurile sfinte părăsite stau în mine, copleșite de molozul, de păianjenișul greu, tu să lași, să-ți faci în suflet, să-l zidești adânc în mine, pentru neamul meu curată, numai pentru neamul meu. Când pătrile se stinse și când noaptea ne cuprinde, când ne depărtăm de soare, când uităm de Dumnezeu, tu, cu harul tău în mine, candelă curată aprinde, ca să ardă prea curată, numai pentru neamul meu. Când copiii plâng pe drumul fără nicio mângâiere și când viforul de ură vetrele ne-a pustit, dă-mi tu inimă de mamă ce se zbate în tăcere pentru neamul meu, pe care tu din veacul l-ai iubit. Când moruntele se înșiră tot mai des în cimitire și când nu-i cinst să aprindă candele la căpătâi, Doamne, scrie tu în mine viu pomelnic, șir de șir pentru morții mei, să fie ruga ceasului întâi. Doamne, tu, împărăteasă, Maica veșnicei iubiri, rugăciune întrupată, vie către Dumnezeu, fă din viața mea, sărmană, fum de tainice jertfiri pentru neamul Nossa.